Încă din vremuri antice, omul a avut curiozitatea și căutarea constantă, organic vorbind, să-și prelungească sacra lui viață. Am văzut exemple la Matusalem, la Noe, la Isaac, la Iacob, la Enoch și la mulți alții din cărțile sacre și din Vechiul Testament. De atunci și până acum lucrurile s-au cam schimbat pentru că societatea s-a dezvoltat și odată cu ea și măsurile de control pentru ca omul să fie așa mai mult în un instrument social, imperativ necesar fiecărei creștere a unei economii, fiecărei țări unde merge el, iar în acest timp cumva el uită că este și un potențial divin. Ei bine, cei cu potențial divin au fost, sunt și vor rămâne tot timpul în umbră, pentru că natura smereniei lor interioare este mai puternică decât dorința lor de a influența sau de a fi aplaudați de către mulțime sau de către cineva. Ei bine, măsurile sociale azi primite sunt un beneficiu mare pentru societate și tot ceea ce ne s-a dat în viață sunt beneficii, sunt multe beneficii, avem drumuri, avem temple, avem căldură, avem avioane, avem știință, avem internet și totul se poate folosi după bunul plac al modului în care noi trăim. Ei bine, în funcție de abilitățile sau de familiile pe care le avem, aceste beneficii pot crește sau nu. Dorința mea pe acest canal este să întăresc în tine puterea, forța și longevitatea doar cu un singur scop, și anume să strângi suficiente experiențe, iar prin ele să aduni puterea necesară, cât și toate transformările care generează multă energie încât să devii mai puternic sau chiar etern. Așa că hai să dăm drumul la treabă. Dragii mei prieteni, am dedus 6 măsuri sociale care, atunci când sunt folosite în mod excesiv, ele cumva modifică la nivel interior, celular, viața noastră interioară și cu ea scurtarea vieții. Prima este moneda de schimb sau hârtiile cu valoare sau fictiv spus, așa cum ni s-a spus că se numesc bani. Energia omului este foarte mult influențată de dorința de a câștiga din ce în ce mai mult și nu mai rămâne energie pentru cunoașterea și drumul său interior. Banii adevărați vor fi, au fost și sunt în aur și nu în hârtie. Aurul e valabil oriunde, deci nu doar pe această planetă, iar hârtiile sunt doar într-un singur loc și influențate de inflația sau de ajustările economice din țara în care mergem sau ne aflăm. A doua măsură socială sunt alimentele din magazinele care în protocoalele de vânzare sunt necesare să fie super curățate și nu mai rămâne nimic nutritiv în ele. Sunt controlate pentru creștere rapidă, sunt controlate pentru a fi mai grele decât când sunt puse pe cântar sau mai frumoase ca aspect, dar complet goale și de multe ori complet ineficiente în compoziția lor nutritivă. Ei bine, ele sunt bune pentru gust, dar nu și pentru corp. Că ceea ce este bun pentru corp nu suntem noi încă obișnuiți, o parte dintre noi, să gustăm. A treia direcție socială este expunerea constantă la rețele sau unde electromagnetice cu frecvență mare. Psihotronice, psihotropice, antene, aparate de emisie recepție, rețele Wi-Fi și așa mai departe. Toate au influență la nivel molecular în celulele noastre, dar într-adevăr sunt mici, dar în timp modifică puterea celulei și ea nu se mai divide. Întrebarea mea pentru tine este ce ai de gând să faci în această privință. A patra direcție socială este educația instituțională, mai ales aia de stat de bază. Ea include măsuri prin care omul este util și serviabil societății și mai puțin lui însuși. Nu se promovează deviza de a te cunoaște pe tine însuți, pentru că dacă omul ar face și ar căuta asta, ar fi mai puțin productiv societății și mai mult ar fi util vieții sale sacre interioare, care de fapt, după mine, ea contează cel mai mult cu adevărat. A cincea direcție socială este mass media controlată și direcționată pentru alte interese, nu cea pentru care o vedem noi să ne informeze. Ea oferă distracție sau distragere de la noi înșine, dar nu oferă întărirea spirituală a omului. Și a șasea direcție este poluarea, praful, radiațiile antenelor mari,
unde vedem că plămânii noștri au mai puțină putere și observăm că mai putem să urcăm 7 etaje, pentru că avem de scos multe particule de praf și poluare care sunt ingerate din orașele aglomerate. Ei bine, radiațiile, pe de altă parte, a antenelor au putere de influență asupra psihicului uman și acest lucru se observă când alternăm între gândurile impulsive și instinctuale când stăm la oraș și liniștea, calmul și relaxarea când suntem undeva lângă soare sau la țară. Fiecare individ vrea să adune suficiente experiențe care să-l pregătească așa pentru lumea lui interioară, sacră și veșnică, și dacă vrea are de meditat în mod constant și excesiv la aceste lucruri, pentru că dacă vrea să fie autodidact și a dezvolta moment de moment aceste observații, să și le însușească, atunci fiecare moment va deveni mai frumos, mai bucuros, mai sănătos și va experimenta viața la un alt nivel. Dacă vrei să ai mai multe despre cum să-ți trăiești înăuntru tău viața în toate proiectele tale sociale, profesionale, relaționale, dar mai ales spirituale, atunci poți da un subscribe cu tot clopoțel mai jos și să descoperi mai multe videouri benefice pentru tine. Să-ți fie de mare bine!